Bună, bine ați revenit la Nagarjuna. Acum începem lecția 5-a. Să începem lecția asta studiind sanscrita ca și până acum. Se zice că, tradițional, că atunci când devii o ființă iluminată, mereu vei vorbi sanscrita și că alți oameni vor auzi în limba lor ceea ce tu vorbești în sanscrită. Asta s-a întâmplat și cu Isus, cred, când oamenii auzeau în limba lor când El le vorbea. Deci, este tradițional să acoperim ceva sanscrită din limba asta ca să punem o sămânță în mintea voastră. Întreaga lecție este despre întrebarea despre Tim și ale lui Tim, eu și al meu. Când eu eram mic, era un cântec, eu și al meu. Ideea de eu și al meu, neînțelegerea cine-i Michael și ce aparține lui Michael, este sursa tuturor necazurilor. În final, este sursa competițiilor internaționale, războaielor, toate, conflictelor personale. Toate vin din această neînțelegere a cine este eu și al meu, ceea ce aparține mie. Deci cu toții suntem investiți pe deplin în acest eu, chiar și cu costul ignorării celorlalți. Cu toții o facem. Nu cred că nimeni poate să spună că îi pasă mai mult de altcineva decât de el în final. Deci, natural, suntem ființe egoiste. Și asta nu e problema exactă, dar e o manifestare a uneia mai profunde, că nu înțelegem cine e Michael și ce aparține lui Michael. Și dacă am putea repara lucrul ăsta, atunci egoismul se repară automat și va fi pace în lume. Deci, Arya Nagarjuna vrea să înceapă cu întrebarea despre eu și al meu. Și, din nou, un Arya este cuvânt în sanscrită, a fost folosit greșit de naziști, care se traducea ceva superior, dar e un cuvânt vechi din sanscrită, care înseamnă, în mod specific, cineva care a perceput vacuitatea în mod direct, ceea ce e foarte rar. Poate odată la 500 de ani se mai întâmplă lucrul ăsta. Deci Arya Nagarjuna uneori îi se mai zice acel Arya, pentru că ea zice că e printre cei mai celebri Arya din toate vremurile în istoria noastră din ultimii 2000 de ani. El a răsărit dintre toți ca fiind un Arya extraordinar. Și iată câteva cuvinte pe care el le folosește, le va folosi mult în această lecție. M-am gândit că e de bun augur să le studiem. Când studiezi, sanscrita este o limbă generativă, adică se comportă conform cu niște reguli. Sunt 800 de rădăcini. Dacă știi rădăcinile și regulile, poți vorbi și scrie în sanscrită fără să vezi sanscrita, pentru că regulile sunt perfecte. Sanskrit înseamnă limba perfectă. Sanscrita, limba perfectă. Și înseamnă că poți prezice toată limba doar din 800 de rădăcini, pentru că e perfectă, toate formele sunt perfecte. Deci, când discutăm despre cuvinte în sanscrită, e mișto să te uiți la rădăcini, să vezi cum cuvintele sunt generate și apoi toate limbile vestice, de la Islanda până în Iran, provin din sanscrită. Lăsând la o parte arabii, chinezii, evrei, limba evreiască, ebraică, adică toate celelalte vestice, limbi latina și greaca, de exemplu, au venit direct din sanscrită și engleza vine direct din sanscrită. Deci dacă vrei să înțelegi un cuvânt în sanscrită, e fain să te uiți la cuvintele care vin din rădăcina asta. Și dacă vrei să studiezi cu adevărat, poți să iei New York Times
și să vezi sanscrita, care e un exercițiu chiar haios. Să vezi o întreagă pagină în sanscrită, de unde a venit. Deci hai să încercăm. Aham. Cuvântul sanscrită eu. Tibetana nu are nicio înrudire cu nicio altă limbă. E o tradiție care vine de pe altă planetă, da, lingvistic vorbind. Nu există niciun cuvânt înrodit cu sanscrita, da, înseamnă eu și rădăcina cuvântului ego. A devine E în engleză și aham, deci înseamnă eu în sanscrită sau și naiwa în tibetană înseamnă mamă în sanscrită, însă traduce al meu. Deci aham, eu și mama înseamnă al meu. Vedeți evident cum cuvântul eu și al meu sunt înrudite și vin ca rădăcină din cuvântul mamă. Un cuvânt nou, alcătuit din acestea două, cu rădăcina K-A-R, se traduce a face ceva. Avem cuvântul karma, vine și el din rădăcina asta, pentru că karma face ca lumea să fie. Și se mai cheamă și cereală, e grâna care e făcută de pământ. Cow s-a schimbat în S înainte de Shakespeare. Multe s-au schimbat din K în S, deci car și creează, vine tot din această rădăcină. Car. Vreau să mai vorbesc de ahamkara și mamamkara. Mamakara, ahamkara și mamakara. Deci dacă conectez eu cu kara, este ceea ce mă face pe mine. Și mamakara, te plimbi făcând pe al meu. Deci umbli făcându-l pe eu și umbli făcându-l pe al meu. Îl faci pe eu și mamakara făcându-l pe al meu. Și asta e o idee importantă la care să ne gândim, pentru că tu te plimbi prin toată lumea și mă definești pe mine și pe al meu. Și felul cum o faci, așa stângaci, cauzează multe conflicte în lume. Oamenii se ceartă mereu pe ce este al meu sau al tău. Și M-ul din aham se transformă în N înainte de K. Deci n-ai zice aham, zice ahankara. Ahankara se pronunță. Și A lung e A în loc de A. E A în loc de Ah. Ahankara. Și mamakara e mai simplu. Și traducerea corectă este Nanzin și Narenzin, care se traduce a apuca de acest eu și Nayuanzen înseamnă să apuci de acest al meu. Deci acestea sunt două emoții pe care noi cu toții le avem, care sunt rădăcina necazurilor din lumea asta. Dacă oamenii ar putea scoate aceste ahankara și mamankara, lumea ar fi un loc frumos. Cum spui un loc frumos? Cum? Zice în sanscrită. În sanscrită e mandala. Mundul în spaniolă vine din aceeași rădăcină. Înseamnă lumea. Înseamnă de fapt un disc. E o poveste lungă. Dar o lume perfectă, mundo, este mandala. Există, mie îmi place să merg la biserici
ashramuri. Am stat 10 ani călătorind la un ashram unde se preda filozofie indiană și obișnuiam să merg acolo să ascult și îmi aduc aminte că și ei aveau un Ahankara în școala Sankhya. Era una din cele mai importante din hinduism. Poate școala principală din tradițiile antice de yoga Sankhya. Și aveau această idee despre Ahankara. Adică budismul a fost mai întâlnit în India timp de 1000 de ani și apoi s-a estompat. Și apoi a revenit. O perioadă s-a estompat și apoi a revenit. În budismul se destrăma, multe cuvinte au fost împrumutate de alte tradiții și apoi au căpătat niște sensuri foarte ciudate. Deci acest Ahankara e exemplu bun. Adică să apuc de eu și al meu. Vă dau definiția de pe internet, mereu o sursă de încredere. Aham, o specie misterioasă care a apărut în sistemul solar după, deci este vorba de o idee foarte de bază și prețioasă și importantă despre cine sunt eu, a fost complet tradusă ciudat și sensul schimbat complet ciudat. Nu vreau să vă încurajez să fiți atenți atunci când sunteți atrași de o tradiție. Încearcă să sapi în ea, să te uiți la ea, să înveți cu atenție, să vezi dacă e autentică. Și tradiția pe care noi o predăm azi are 2000 de ani, nu s-a schimbat prea mult în 2000 de ani. Și de asta eu pot sta aici și să vă predau un text de 2000 de ani. Limba e la fel. Sunteți pregătiți? Engleza de acum 1000 de ani. Deci, Nagarjuna are 2000 de ani, deci de 4 ori mai bătrână. Dar poți să o citești cu ușurință. E o tradiție foarte strictă, a fost ținută hermetic. Deci, vă încurajez să nu irosiți timpul prețios de neînlocuit, fără să verifici dacă o tradiție e autentică. Altfel ajungi prin spațiu cu extraterestri și alte definiții ciudate. Am ajuns la un punct interesant și zice așa, uite, am discutat despre Tim, am discutat despre ale lui Tim, dar cum folosește astea în viața reală? Hai să fim pe bune. Nagarjuna e destul de sensibil la studentul din fața lui, adică nu îi bagă filozofie într-una în capul lui, ci ar zice, face o pauză și zice, ok, atunci cum o să-ți îmbunătățească asta viața ca tu să înțelegi mai mult despre eu și al meu? Și apoi avem următoarea secțiune aici. O să-și citesc aceste două paragrafe așa cum se citesc. Sunt cu explicații și sunt foarte frumoase. Ideea despre cine ești tu și ideea despre ce ți aparține se vor topi când înțelegi cu adevărat contradicțiile despre cum te gândești despre tine. Deci, ce înseamnă Nyandropa în sanscrită? Yogin. Deci, în zilele de mult, yogi era o persoană care înțelegea realitatea. Tibetană, cuvântul este o persoană care aplică meditația perfectă. E traducerea din yogi, din sanscrită. Deci, cum un meditator bun înțelege pe eu și al meu, cum îl percepe pe eu și al meu,
Ei au eliminat o neînțelegere despre eu și al meu, despre eu și al meu. Cred că e mai simplu dacă încep cu al meu, lucrurile care sunt ale mele. Nu știu, când iei această sticluță verde despre care am mai vorbit, noi, în mod instinctiv, simțim cu cel mai profund instinct că ea vine dinspre ea spre noi, de la ea spre noi. Și că sticluța mi se prezintă și mi apare mie și de câte ori aș vorbi despre ea, este aproape de un obicei uman de neoprit. Și toate ființele simțitoare cred că lucrurile vin spre ele. Deci dacă țin sticluța asta verde așa în față, nu te gândești, trebuia să fac o sticluță roșie. Nu presupui că ea vine de la tine, ci că a venit cu o mașină, a fost făcută într-o fabrică, a pus apa îmbuteliată în ea, dar dacă înțelegi cu adevărat până la garjuna, sticluța a venit cu adevărat de la tine și culoare verde tot de la tine. Deci toate astea, dacă meditația îți merge foarte bine, poți să te prinzi atunci când o creezi verde. Dacă meditația e foarte, foarte bună, poți să te observi, să-ți observi mintea cum o pictează verde și atunci ești, Doamne, deci toate necazurile din viața mea vin de la mine. Și apoi devii o persoană mult mai plăcută, pentru că nu mai dai vina pe nimeni. Nu înseamnă că ți se ducă problemele, da, dar întreaga personalitate, persoană care dă vina pe lume pentru lucruri, chiar și pe șoferii nașpa, va dispărea. Nu vei mai da vina pe oameni și lucruri pentru că vei ști că vin de la tine. Deci imaginează-ți dacă îți recuperezi partea asta a minții care dă vina pe alții, partea aia care pierde timp și energie. Deci dacă recuperezi timpul și energia asta, cum te-ai schimbat tu și cum atitudinea ta se va schimba față de oameni? Cât de des te vei mai supăra dacă știi că tot rahatul din lume vine a fost precis produs de mintea ta. Pur și simplu îți reglezi mintea, te focusezi pe asta și deja ești o persoană mult mai fericită, mult mai plăcută. Deci el vorbește de un yogi care a depășit sentimentul că lucrurile nu mai vin dinspre el, că vin de la el de fapt. Deci Tim nu e un nume care a fost atașat de mama lui pe corpul acesta, ci felul cum văd corpul, cum se comportă corpul și mintea lui, vin din semințe din mintea lui. Și el își poate ajusta mintea, corpul la infinit, dacă e adevărat ceea ce zicem. Deci, hai să presupunem că ai depășit obiceiul, instinctul nativ că lucrurile vin spre tine și deodată înțelegi că ele curg din mintea ta. Tu creezi poze și dai și pe ceilalți. Apropo, nu înseamnă că nu sunt reale. Obișnuia să predau în New York și un student zice, nimic nu e real. Și eu am zis, du-te, stai în fața unui taxiu pe strada 5 și să-mi spui ce se întâmplă. O să-ți rupă picioarele, ajungi la spital, o să vină un taxiu ireal, un spital iluzoriu și o să ți se rupă un picior iluzoriu. Da? Deci e real, dar vine de la tine. Și e fain că e real și ajustabil prin efortul tău personal. Deci, ei au depășit obiceiul de a nu se mai înțelege pe ei și de unde vine lumea lor, neînțelegerea lor și a lumii lor. Avem poza asta despre o domnișoară cu o carte. Am văzut-o și am zis că trebuie să o folosesc. Meditează, cred. Dar la ce ar trebui să meditezi tu acum când încerci să meditezi asupra vacuității? E să încerci să înțelegi vacuitatea
Nu asupra lucrurilor care n-au legătură, ci asupra ta și a lucrurilor care sunt în poziția ta personală, cele pe care tu le deții. Deci e o poză perfectă că îmi imaginez că ea meditează la cine e ea și de unde a venit și de unde vin posesiile ei. Deci îmi imaginez că cartea e o carte scrisă de Nagarjuna care îi explică de unde a venit cartea de pe capul ei. Dar apoi el zice, hai să luăm o persoană care înțelege pe eu și al meu. De acum nu ne mai focusăm despre cum se înțeleg pe ei înșiși și lucrurile pe care le dețin, ci ne focusăm pe persoana care înțelege. Hai să vedem dacă înțelegem persoana care înțelege pe el și ai lui și ale lui. Deci dacă tu crezi că acea persoană vine și ea tot de la ea însăși, deci tu observi o persoană care percepe o persoană care înțelege cine e și de unde vin lucrurile din viața lor. Dar acum, uitându-te la acea persoană, observând-o, dacă tu crezi că ea vine de la ea însăși spre tine, dacă te uiți la ea și crezi că acel yogi vine de la el spre tine, persoana care înțelege pe eu și al meu și ai sentimentul că și acea persoană vine dinspre ea spre tine, dacă o privește în felul ăsta, Tonglam, putem spune că de fapt nu înțelegi nimic. E foarte simpatic. Dacă tu crezi că îți pui ochii pe o persoană care înțelege toate lucrurile astea și ea vine spre tine, tu n-ai înțeles nimic. Deci Nagarjuna chiar te sapă bine. Ai văzut o persoană care înțelege? Da. Te-ai uitat la ea? Da. Ei bine, nu te-ai uitat de fapt. Adică e cam așa, te ia la mișto. Te frustrează. Și asta, acum vom intra acum în sutra Diamond Cutter, vacuitatea sutrei tăietorului de diamante. Și studenții mei din Asia sunt foarte devotați acestei sutre, ca și mine. Cine a scris-o? Tu ai scris-o. Și când citești Biblia sau vezi filmul Pe aripile vântului, conform cu ideile astea, tu le-ai creat. Și tu ai creat filmul ăla. Tu ai fost regizorul Pe aripile vântului. De fiecare dată când întorci o pagină din Evanghelie, mintea ta așterne cuvintele unul după altul, dar e atât de rapid încât nu-ți dai seama. Dar de fapt, tu ești autorul propriei tale salvări, izbăviri. Tu ești cel care scrie cărțile religioase care în final te vor scoate din necazurile astea. E o idee faină. Iisus vine de la tine, Buddha vine dinspre tine. Cum poți să crezi o ființă care știe atât de multe, mult mai multe ca mine și să mă scoată din necaz? Asta e partea faină, că karma se tinde să se multiple, să escaleze. O înțelegere mică poate să devină, dacă este bine mânuită, grădinărită, o mică înțelegere poate să devină o înțelegere asupra întregului univers și aceste ființe divine, îngeri, Dumnezeu, Isus, Mohamed, Buddha, toate vin de la tine. Dacă trăiești într-o lume pe unde au umblat oamenii ăștia, tu ești cel care i-a creat. Și asta e fain. Și dacă nu înțelegi, înseamnă că nu înțelegi despre ce vorbesc ei. Și asta e foarte frumos, nu? Deci asta e punctul pe care îl subliniază Nagarjuna. Iată un băiețel. Cei care nu văd, cei care văd, nu văd. Cei care cred că oamenii au venit în lumea asta să le predea cele mai profunde lucruri, precum Buddha, precum Isus, Mohamed. Dacă ei cred că acei oameni au venit în această lume și nu au venit dinspre noi, înseamnă că nu i-au întâlnit niciodată. Foarte interesant. Dacă tu crezi că așa au venit oamenii aia pe lumea asta, atunci nu înțelegi ce au vrut ei să-ți transmită. În sensul că tu poți fi perfectibil, te poți perfecta, poți deveni perfect. În următorul verset,
începe să intre pe aplicații practice. Cuvântul important aici este, care e corolarul din sanscrită? Înseamnă să iei ceva. Upa. Începe cu upa. Upa. Upadana. Să iei ceva. Să iei ceva. Și va fi esențial pentru acest verset. Referința clasică e ce ți se întâmplă când te naști cu mintea corpul tău. Adică referința e că ți le iei, ți le asumi. Da? Așa se înțelege, că ți le iei, ți le asumi. Și el zice aici că poți să-ți oprești această apucare, această tendință de a apuca, dacă înțelegi că eu și al meu vin de la tine, nu din exterior. Atunci poți să încetezi aceste apucături, aceste tendințe. Și e evident că când vine vorba de bani. Nu știu, în viața mea, relația mea cu banii s-au schimbat. Eu nu aveam bani când eram mic, copil. Chiar obișnuiam să mergem la cantine să luăm mâncarea. Și am crescut într-o cultură în care ni se recomanda să nu ne focusăm pe bani. Zicea că nu ești definit de câți bani faci. Deci cumva am evitat mult timp banii. Și apoi proiectul lui John Brady a dat în necaz și aveam datorii mereu și trebuia să salvăm cărțile. Și apoi m-am gândit, poate ar fi bine să folosesc filozofia asta pentru a face bani. Și am făcut-o. Și firma de diamante pe care am construit-o e cea mai largă, cea mai mare din lume, comparată de Warren Buffett în 2009. Deci cred că e util să ai bani pentru că îi poți folosi și noi acum susținem sute de refugiați, oameni săraci. Vreo 532 de copilași susținem într-o școală, îi hrănim, îi îmbrăcăm și proiectul lui costă milioane de dolari. Deși nu-și dă salariu, John Brady. Dar, de ce vorbesc de asta? Ideea de a apuca banii, tendința de a-i apuca, nu asta înseamnă. Deci, nu înseamnă că dacă ești bogat sau dacă știi cum să faci bani și să-i folosești, că ești o persoană nasoală. Nu Buddha niciodată n-a zis asta. Și uite, cuvântul despre a apuca, când oamenii ne înțeleg, adică nu apuca, dar nu înseamnă nu apuca bani. Deci e chiar opusul. Dacă apuci banii și nu înțelegi de unde ei au venit și dacă vrei mult mai rapid, va trebui să rănești pe cineva sau să furi ca să primești. Dacă tu credeai că banii nu vin de la tine și că ei vin din exterior spre tine, în mod automatic vei fi vulnerabil, susceptibil în a răni oameni, pentru că în felul ăsta oamenii de obicei gândesc că vor achiziționa rapid bani. Dar dacă înțelegi că banii curg dinspre tine, precum această verdele sticluței, dacă înțelegi că curge de la tine, poți să-i plantezi ușor. Și ar fi un test interesant să îi testezi să faci cea mai mare companie de diamante, să vezi dacă ideile tale sunt adevărate, da? Și de ce vorbim de asta? În acest verset, Nagarjuna vorbește de ideea de apucare, de a apuca. Deci, să apuci lucrurile și dacă înțelegi cu adevărat că lucrurile curg de la tine, să te protejeze pentru totdeauna de la a mai continua să apuci. Nu să te mai înfuri, nu să mai devii egoist, nu să mai rănești oameni că vrea să obții ceea ce vrei. Pur și simplu le vei crea și ele vor veni. Și o să faci mai mulți bani. Și o să-i dai apoi mai departe. Și apoi o să faci și mai mulți. Și e haios procedeul. E haios să dovedești zilnic că ideile astea sunt corecte. Chiar cu ceva atât de normal precum banii. Vreau să discut el zice așa,
că oamenii care înțeleg natura a lui eu și al meu, natura reală, ei depășesc aceste apucături asupra lucrurilor în sensul că feeling-ul că acestea vin de la ele spre ei. Deci depășesc această apucătură că lucrurile vin de la ele spre ei. Și Cioni Lama zice, uite, știi ce? Există 4 tipuri de apucături. Vrei să știi care sunt? Da, sigur, Cioni Lama. Spune-ne, care sunt cele 4 tipuri de apucături? Cred că ar fi fain, simpatic să vi le ofer. Ce-i mișto să ai această bază de date de 16 milioane de pagini, care a împlinit 35 de ani luna asta. Poți să cauți pe calculator care sunt cele 4 tipuri de apucături și ele zice în exact 9 secunde care sunt. Obișnuiam să caut pagină cu pagină multe cărți, dar îmi lua cam o săptămână să caut. Dar acum, în mai puțin de 10 secunde, pot să caut 16 milioane de pagini să scot ce am nevoie. Iată. Poate ați vrea să știți care sunt cele 4. Apucătura obișnuită este căutarea obiectelor dorinței. Este greșită. Nu dacă o faci și corect, în modul drept, adică, Uite, deci banii pot fi folositori, au investit mult în această bază de date, dar de fapt se traduce un fel de apucătură care se traduce în atașamente greșite despre cum există, da? Explicația asta vine din cartea ta, Tim. Am ales 10 traducători și am zis că dacă cineva se afișează și foarte serios, îl voi lua sub aripa mea. Și cineva s-a afișat. Acum 2 luni s-a decis să traducă. Și e un mare angajament și pentru mine, 10-15 ani. Cartea lui se numește Perfecțiunea înțelepciunii, care e de fapt calea de mijloc, a școlii de mijloc, care e din cartea ta. Mă gândeam că poate ți-ar plăcea să știi. Al doilea lucru. Doilea tip de apucătură asupra ideilor nesănătoase care rănesc oamenii. Aș zice că una din cele mai mari din lumea asta este competitivitatea între companii, între oameni, între țări, în interiorul companiilor, între angajați și un fel de idee bolnăvicioasă cum că eu pot îmbunătăți viața mea dacă o fac mai rău pe a ta. O înrăutățesc pe a ta, deci că ar trebui să fim în competiție. Apropo, asta e de fapt calea să nu ți-o îmbunătățești. Cea mai deșteaptă cale de a nu primi resursele de care ai nevoie să fii în competiție pe alte resurse ale altora, să iei mai mult de la ei. Și asta îți va asigura că mai târziu nu o să mai ai resurse. Deci asta e ideea. Și opusul e să dai, să împărtășești resurse, este modalitatea de a crește piața. Acele țări care dau mai departe gaze și petrol vor avea vor descoperi mai multe astfel de resurse în țara lor. Și în țara noastră s-a descoperit, Shell a descoperit prin, fisuri în rocă. Deci, atașamentul pentru aceste înțelegeri bolnăvicioase, cum că voi avea mai mulți bani, mai multă pizza, că felii limitate și că dacă nu iau de la tine, nu o să am mai mult pentru mine. Deci, în loc de ideea de a cumpăra o a doua pizza, care de fapt e ceea ce zice budismul. Dacă cumperi număr infinit de pizze, treia înțelegere greșită e să crezi în al tău și al meu. Adică ceva ce nu vine de la mine. Adică, uite, telefonul
Dacă crezi că telefonul nu venea de la faptul că am dat mai departe alte telefoane, înseamnă că te-ai atașat de eu și al meu. Dacă eu n-am plătit telefonul ăsta, dar vin spre mine. Nici pe calculator n-am dat bani. Pur și simplu vin spre mine. Deci dacă tu ești generos și ajuți alții cu înțelegerea corectă a lui eu și al meu, lucrurile tind să curgă inevitabil înapoi spre tine. A patra neînțelegere. E un fel de apucătură specială despre care Buddha a simțit repulsie. Era practica religioasă care rănea pe oameni. În timpul lui, de exemplu, era vorba de sacrificiile vacilor. Gandhaji a vorbit despre asta. Unul din cele mai dureroase momente în viața lui a fost când Gandhi a observat aceste ritualuri de sacrificare a animalelor. Deci ideea că practicile religioase care se focusează pe rănitul altor oameni, ca și religie, un fel de al patrulea tip de apucătură. Deci astea cele 4 tipuri de apucătură despre care ne-a zis Choni Lama. Am mai găsit ceva pentru voi. Ia uite o poză. Credeam că e o poză faină despre apucături. Să evidențiez mai bine apucăturile. Apropo, hai să trecem la următorul verset. Să vă citesc versetul. Vreți să citiți sanscrita așa de doar să ne distrăm? Ia-o super încet. Pronunț-o corect. Dacă vrei să atingi nirvana sau eliberarea, va trebui să încetezi emoțiile tale negative și acțiunile dăunătoare pe care acele emoții le ghidează, le produci. De unde vine karma? De unde vin emoțiile negative și karma? Ele vin de la gândire greșită. Și de unde vine asta? Vine de la tropa, cuvânt foarte dificil, care se traduce construcții mentale. Gândire greșită vine din construcții mentale asupra emoțiilor negative care te forțează să rănești oameni. Gândirea greșită vine de la ideile greșite, conduc la emoții negative care te mână să rănești alți oameni și rădăcina lor este un fel de idee greșită de unde vin lucrurile în viața noastră, ideile. Și toată această reacție în lanț de traumă este stopată atunci când înțelegi vacuitatea. Asta e ultima linie din verset. Vă aduce aminte de ceva din ACI, cursurile ACI? Acest verset? Am avut un citat dintr-un comentariu a unei cărți de Maitreya, care se cheamă Uttara Tantra, dar nu e Tantra, e traducere despre altceva. Și exista o descriere simpatică a reacției în lanț care cauzează necazurile din lume. E o descriere faină a efectului de domino care vine din neînțelegerea vacuității până la război sau chiar suferință fizică și moarte.
Și mi-a plăcut acea secțiune. Și așa că m-am dus și am luat-o, pentru că se bazează pe asta. Maitreya a venit cam la 150 de ani după Nagarjuna. Vorbea, preda 150 de ani după Nagarjuna. M-am gândit că am evoluat dacă avem aceste timp extra pentru această explicație care a venit de la Maitreya. Cine e Maitreya? Următorul Buddha din lumea asta. Foarte, foarte aproape. Nu vă imaginați cât de aproape poate să fie. Și am fost să le sustrag pentru voi din autorul tău, Tim. De asta l-am ales pentru tine, că e atât de sexy. Să citesc și iată intenția suprema următorului Buddha. Necazurile încep când intri în viața asta cu semințe în mintea ta din viața anterioară, care în mod automat te inspiră să crezi că sticla vine de la ea spre tine. Deci nu-i vina ta, ci vina lui Joe. Cine e Joe? Joe din viața anterioară. Nu știu cum îl chema, dar Joe, Ion, să zice. E o glumă pe care o folosim. L-am întrebat pe un prieten de ce așa o persoană bine și el mi-a zis nu eu, ci Joe din viața anterioară. A fost foarte bun. Deci, intri cu un dezavantaj în viața asta. Conform cu budismul, intri cu semințe în mintea ta care în mod automat te fac să te simți instinctiv că sticla vine spre tine și că a venit din fabrică și că nu vine din generozitatea ta de a oferi apă altor oameni. Ceea ce de acolo vine cu adevărat, dar trebuie să-ți retrăinuiești mintea. Datorită semințelor pe care le cari din viața trecută, sticla vine dinspre sticlă. Și dacă reușim în viața asta, dacă folosim viața asta în mod corect, la finalul vieții, instinctele noastre vor produce opusul. Să zicem, wow, îmi place acest Pellegrino, vreau să dau și altora ca să mai am, vreau să vină în continuare spre mine. Și o modalitate atât de plăcută de a trăi, că te gândești, mulțumești lumii pentru tot ce ai, știi că vine din bunătatea ta și asta este întregul sentiment al vieții tale pe care vrei să-l ții, să-l menții, să menții această bunătate. Și zice că din nefericire venim în viața asta cu aceste semințe negative din viața trecută și de asta, în mod automat, fără să gândim, pentru că ai venit din pântecul mamei tale, chiar și ca o furnică gândește în mod automat că lucrurile vin spre ea și nu. Și îmi place să zic despre copiii pe care i-am întâlnit în Mongolia. Am avut un proiect acolo, încercam să salvăm 600.000 de cărți, acum avem 300.000 de cărți pe care John le salvează. Și într-o noapte am venit de la bibliotecă și am văzut o scurgere de canal acoperită cu capacul. Capacul s-a deschis și un animal a ieșit și a alergat pe lângă mine, precum un lup. Și m-am speriat că nu era becuri pe stradă, nu era lumină. Și am simțit ca un animal care a fugit pe lângă mine. Și eram, what? L-am întrebat pe prietenul ăsta mongol, ce e ăsta? Ce animal poate să ridice capacul să alerge pe stradă? Mi-a zis Gheșela, ăla nu e animal, sunt niște copii. Sunt copii de ăștia abandonați. Părinții le-a murit. Și ce caută în canale? Ăla e singurul loc călduruț în Mongolia. Dacă nu ai bani, trăiești în canal. Te trăiești prin canal, încercând să ai căldură lângă apa care curge pe acolo. Și a zis, nu te apropia de ei că te vor mușca. Este muște și sunt foarte periculoși. Îți dau rabie. Și am zis, opa,
Nu poți să vorbești cu ei? Nu, că nu știu, n-au învățat nicio limbă, n-au avut părinți, nu sunt sălbatici, animale, ca noi animalele. O domnișoară a primit un premiu Nobel pentru că a încercat să-i ajute. De ce zic asta? Deci dacă rămâi de unul singur în viața asta fără să ai alți, să ai un sistem de gândire, vei crede că lucrurile vin spre tine și te vei lupta ca să le obții. Și în final, dacă eram în Hawaii și făceam surfing, când embargo pe petrol s-a întâmplat și oamenii erau la coadă să facă plinul la mașini și oamenii mergeau cu puști la ele și la ei se împușcau pentru petrol. Crezi că tu ești civilizat, dar dacă asta ar fi ultima sticlă de apă și nu înțelegi că ar fi venit tot de la tine, ai răni pe cineva ca să o iei. Deci noi ne-am născut așa un fel de sălbatici datorită vieții anterioare. Noi venim gândindu-ne că apa este existentă acolo, prin sine. Deci natura noastră este natură sălbatică. Și apoi crezi că lucrurile, datorită semințelor, crezi că lucrurile există prin ele însele. Și semințele tale te vor forța să vezi unele lucruri că sunt bune, altele că sunt de nedorit. Asta e tot felul cum operează semințele astea. Și datorită acestui lucru, apa asta îmi pare bine, îmi pare plăcută, dar apa aia la canistră nu-mi place. Deci datorită acestor percepții, crezând că apa vine spre mine, încep să-mi doresc una și să o resping pe cealaltă. E o reacție naturală. Când una pare frumoasă, alta nu pare frumoasă. Aș prefera-o pe cea care mi se pare mai frumoasă. Deci se întâmplă acest proces de a ne place și a ne displace. Și asta declanșează karma. De ce? Pentru că lupți pentru lucrurile pe care ți le dorești și fugi de cele de care nu-ți plac. Și asta creează karma. Datorită acestui lucru, plantezi semințe pentru viețile următoare și apoi devine un ciclu. Și ce explică aici Nagarjuna în acest verset este că același ciclu, dacă nu ți-ai dat niciodată seama că lucrurile vin de la tine, le vei repeta. Vei repeta în ciclu. Viața ta va fi o spirală descrescătoare și se va termina cu moartea inevitabilă și sărăcie supremă, în care nici nu-ți mai ai un corp în posesia ta. Deci, el zice că asta este ciclu obișnuit și dacă putem să-l rupem. Și asta să vină în următoarea serie, dacă vrei să vii, să înțelegi cum să rupi ciclul.